8 ore, 6 teme și 90 de pasionați de fotografie. Așa s-ar putea descrie Maratonul Foto 2011, care a avut loc între 3 și 4 septembrie. Clubul Artelor Vizuale din cadrul Shopping City Suceava a fost gazda evenimentului. Aici, iubitorii de fotografie înscriși în concurs s-au reunit pentru a-și primi legitimațiile și a afla temele competiției. Astfel, concurenții au avut de realizat lucrări pe temele I Love Shopping City, Cultură pe stradă, Alternativ, Întâmplător, Refuz și Claustrofobie. Aceștia au avut 8 ore la dispoziție pentru realizarea fotografiilor, după care juriul, constituit din Nicolae Moroșanu, profesor de arte plastice, ungureanul Constantin Box, profesor de pictură, și Mircea Petrariu, center manager Shopping City Suceava, au evaluat lucrările. În urma jurizării au fost declarați câștigători pentru tema I Love Shopping City, Cămilar Cătălin, locul 1, Frunze Smaranda Adelina, locul 2, Bulgar Anca Ioana, locul 3. La tema Cultură pe stradă, podiumul a arătat în următoarea formulă. Locul 1, Leșan Ovidiu. Locul 2, Boca Iuliana. Locul 3, Anichitoaie Adrian. La tema Alternativ s-au remarcat Savin Oana, locul 1, Ticuleanu Gelu, locul 2, și Hasna Florin, locul 3. Cele mai bune fotografii la Întâmplător le-au avut Oprișan Mihaela, locul 1, Enache Loredana, locul 2, Bădelițe Elena, locul 3. Premiile de la tema Refuz au fost adjudecate de către Danileț Francisc, locul 1, Viziteo Alex Emanuel, locul 2, Purice Ioana, locul 3. La Claustrofobie, locul 1, Siran Andreea, locul 2, Purice Ioana, locul 3, Diana Gulei. De asemenea, au mai existat două premii speciale, premiul pentru cel mai tânăr participant, Onut Sabina, 7 ani, și premiul pentru aprecierea juriului, Dana Anton. Toți cei care vor avea fotografii pe simeze pot primi din partea Clubului Artelor Vizuale invitația de a... Bineînțeles, toți sunteți invitați, dar vor fi notificați pentru a participa la eveniment. Vreau să vă felicit pentru că ați participat într-un număr atât de mare și sperăm să țineți legătura cu noi, pentru că Shopping City Suceava va organiza în perioada următoare online foarte multe concursuri de fotografie. De asemenea, vă invităm la Clubul Artelor Vizuale să veniți să vă înscrieți, să ne putem bucura împreună de pasiunea comună de fotografie. Câștigătorii locului întâi au fost răsplătiți cu premii în valoare de 200 de lei, în timp ce participanții care au ocupat pozițiile 2 și 3 cu câte 100 de lei.